Aici este unul mai mare decât Solomon. Împărăteasa din Lamează zi sau împărăteasa din Seba, cum o cunoaștem cu toți, găsim textul scris în 1 Împărați, capitolul 10. Este o împărăteasă care a auzit despre Solomon, despre faima lui Solomon în ceea ce privește cunoașterea lui Dumnezeu sau slava lui Dumnezeu. Vestea aceasta n-a lăsat-o indiferentă, ci ca și împărăteasă a plătit un preț. A plătit un preț foarte mare pentru a ajunge să-l cunoască personal pe acest împărat al Israelului, pe împăratul Solomon. Până în vremea de atunci, Domnului se descoperise de 2 ori împăratului Solomon. Odată s-a rugat Solomon și a cerut ca Dumnezeu să dea pricepere, o inimă pricepută ca să conducă poporul său, că este mare și el este tânăr și neîncercat. Și a cerut, Doamne, pricepere. Lui Dumnezeu i-a plăcut lucrul ăsta și a promis că îi va da numai pricepere, ci îi va da și bogăție, îi va da și slavă, îi va da și faimă, pentru că n-a cerut nici măcar viață lungă pentru el, n-a cerut nici măcar moartea vrăjmașilor. I-a plăcut lui Dumnezeu această rugăciune. O altă descoperire a lui Dumnezeu a fost când, după ce Solomon a construit templul și a dedicat templul, a făcut o rugăciune și la un moment dat spune Domnul că i-a plăcut această rugăciune și a ascultat rugăciunea. Numai că Domnul a zis să pui numele meu în casa aceasta. Să ai grijă ca să păstrezi numele meu în casa aceasta. Și a ascultat Domnul rugăciunea. Împărăteasa din Seba, spune aici Domnul Iisus Hristos în textul în care l-am întâlnit, spune se va ridica și va osândi neamul acesta. Neamul din vremea Domnului Iisus. Și vă spuneam că a osândi nu înseamnă neapărat să deschizi gura mare și să arunci cuvinte din precații și să jignești pe cei din jur. Nu. Te poți ridica și doar simpla ta prezență poate să osândească pe ceilalți. De exemplu, pe cineva care este leneș, faptul că se ridică cineva lângă tine, care vine de la aceeași distanță, trăiește în aceleași condiții ca tale, nu spune nimic și totuși duce la îndeplinire ceea ce trebuia să facă, asta înseamnă că indirect te osândește, nu te simți bine. Împărăteasa din Seba a venit de la marginile pământului ca să asculte să-l vadă pe Solomon, înțelepciunea lui Solomon. Hristos se afla în mijlocul unui neam, în care el îl caracterizează foarte simplu, un neam viclean și prea curvat. Viclean înseamnă un neam ascuns, un neam care totdeauna se justifică, distanța este prea mare, nu am mașină, nu am cămilă, nu am slujitor, nu am bani, nu am energie, nu am timp. Totdeauna se justifică. Este un neam viclean, un neam ascuns. Împărăteasa asta se va ridica, fără să spună nimic, și va osândi această generație, care totdeauna se justifică și totdeauna se ascunde. Împărăteasa din Seba s-a lepădat de sine, s-a smerit, a dorit, a voit, a dat din timpul ei, a dat din energia ei, disconfort, teamă, bani, cadouri. Și ce a primit? Ce a primit această împărăteasă? S-a întâlnit față-față cu Solomon. Ce a primit ea pentru tot sacrificiul ei? Despre împărăteasă mi se spune că a primit răspuns și lămuriri la toate întrebările de pe inima ei. Avea multe întrebări. Și la toate întrebările a primit răspuns. Ce a mai primit când plătești prețul de a te duce să te întâlnești cu cineva înțelept sau cel mai înțelept, cum spune Biblia despre Solomon? Nu s-a ridicat și nu se va mai ridica pe pământ un astfel de om ca și Solomon. Ce a mai primit împărăteasă? A văzut toată înțelepciunea lui Solomon în acțiune. A văzut casa lui, a văzut bucatele din casă, a văzut locuința slujitorilor, a văzut slujbele, a văzut hainele slujitorilor, a văzut ardele de tot din casa Domnului. Extraordinar! Așa de mult m-a încurajat acest text în care am înțeles că a vedea slava lui Dumnezeu, a vedea Dumnezeu în acțiune, se poate vedea într-un mod practic și cum gândești, și ce faci, și cum te îmbraci, și cum construiești, și cum aranjezi, și cum zidești, și cum pui toate lucrurile, să pot vedea slava lui Dumnezeu.
Mă gândeam la podul și lucrarea cu băieții de la podul și spuneam, Doamne, totdeauna când vine cineva și se întâlnește cu orfani sau cu un om sărac, îl asociază cu o haină murdară, îl asociază cu niște drențe, îl asociază cu ceva care strânește mila sau mai mult o manipulare de asta emoțională ca să-l ajuți. Dar dacă Dumnezeu este prezent în locul ăla, nu are de-a face cu sărăcia lui fizică. Dacă Dumnezeu este prezent, înseamnă că cineva când ajunge acolo trebuie să spună, băi, extraordinar! Nu numai care cei conduc acolo sunt îmbrăcați bine, dar și orfanul e îmbrăcat bine. Dar dacă nu este îmbrăcat la super clasă, în același timp este curat. Te uiți în curte și vezi în același timp, vezi ordine, vezi disciplină, se arată slava lui Dumnezeu. Ne-am săturat de loginți de genul ăsta. Eu sunt credincios, nu contează ce în jur, nu contează cum te îmbraci, nu contează ce mănânci, nu contează dacă e ordine. Lucrurile din jur vorbesc foarte mult despre tine. Foarte mult despre tine. Foarte mult. Slava lui Dumnezeu, împărăteasa asta a plătit prețul să meargă atâția mii de kilometri, să meargă și să spună, am văzut slava lui Dumnezeu. Am auzit că s-a descoperit Dumnezeu ție. Între 4 ochi. De 2 ori l-ai văzut pe Dumnezeu. Și care este rezultatul? Când împărăteasa a dat cu ochii de înțelepciunea lui, răspunsul la întrebări, de felul cum se comporta cu slujitori, de felul cum erau toți cei din jur, spuneau, acum am văzut ce înseamnă într-un mod practic slava sau gloria lui Dumnezeu pe pământ. Mi-aș dori așa de mult ca și în împărăția mea mă întorc din nou, ca ceea ce am văzut, ce am auzit, să aduc și o slava lui Dumnezeu în împărăția mea. Ce am mai primit împărăteasa care a plătit prețul? Mi se spune că a primit posibilitatea de a aprecia personal pe Solomon. Spune că a rămas uimită și după aceea a lăudat credincioșia lui. Și a zis, a lăudat credincioșia și mai mult și-a recunoscut necredința. Spune, când eram în țară la mine am auzit despre tine și nu am crezut, spune în 1 Împărați 10. Dar acum cred. Și mai mult, ce am auzit este prea puțin. Slava este mult mai mare. Ce lucru extraordinar! Oamenii să aibă o părere despre tine și după aceea să întâlnească cu Dumnezeul din tine și cu Dumnezeul care este Dumnezeu al ordinii și face ordine în viața ta și să spună, opa, îmi pun mâna la gură. Am vorbit despre tine de rău. Am crezut că ești așa, dar acum mă pocăiesc și cred că Dumnezeu este prezent. Ce a mai primit împărăteasa de Seba pentru că a plătit prețul să se ducă să întâlnească cu cel mai înțelept om, cu împăratul Solomon, a primit posibilitatea de a numi fericiți pe toți cei din jurul ei. Spunea, ferice de oamenii tăi, ferice de slujitorii tăi, ferice de toți cei care sunt necurmat înaintea ta, care aud înțelepciunea ta. Ei nu sunt uneau poate fericiți, dar când vine cineva de afară și spune, băi, ce fericire, voi stați lângă cel mai înțelept om, voi stați lângă împăratul care are o inimă pricepută, voi stați lângă cel care a cerut să facă dreptate, să conducă împărăția după voia lui Dumnezeu. Fericiților! Fericiților! Mai mult, ce a mai primit împărăteasa, a primit posibilitatea de a binecuvânta pe Dumnezeul lui Solomon. Și spune atât de frumos, binecuvântat să fie Domnul Dumnezeul tău, care a binevoit să te pună pe scaunul de domnie al lui Israel. Pentru că Domnul iubește totdeauna pe Israel, de aceea te-a pus împărat ca să judeci și să faci dreptate. I s-a dat posibilitatea să deschidă gura și să spună, binecuvântat să fie Dumnezeul tău. Și binecuvântat să fie Dumnezeul tău care iubește pe poporul tău și din cauza poporului te-a pus odată înțelepciunii. Avem ocazia zilnic să-L binecuvântăm pe Dumnezeu. Haideți să-L binecuvântăm pe Dumnezeu în auzul tuturor. Avem un Dumnezeu extraordinar de mare și de bun și de milos și avem un Dumnezeu extraordinar de mare, de drept și de sfânt și putem să spunem, binecuvântat să fii, Doamne, pentru ce ai făcut în viața mea, în viața celor din jur, dar în mod special pentru că Tu ridici un împărat sau conducători cu teamă de Tine din cauza faptului că iubești poporul. Expresia asta o găsim și la David. Dumnezeu l-a binecuvântat pe David cu înțelepciune, cu pricepere, cu o inimă care să iubească pe el din cauza poporului. Nu că trebuia să fie un om deosebit, dar din cauza poporului. Când în jurul tău apar oameni care sunt peste medie, mai înțelepți, mai pricepuți, mai iubitori, mai darnici, mai generoși, mulțumiți lui Dumnezeu pentru că i-a trimis pentru nevoile voastre.
Și în același timp, dacă ești un astfel de dăruit, nu uita că Cel care ți-a dăruit îți va cere socoteală. Ce ai făcut cu frumusețea pe care eu ți-am dat-o? Împărăteasa din Seba a mai primit ceva. A primit posibilitatea de a dărui ce este cel mai ales și mai de folos pentru un împărat. Spune că a venit cu daruri frumoase, alese, dar și folositoare. Solomon, când a primit, începând de la lemnul mirositor, s-a apucat de făcut lucruri extraordinare. Toate erau și alese și folositoare. Când dai un dar, dă-l să fie ales plăcut lui Dumnezeu din ce ai cel mai bun, dar să-i fie și de folos. Sunt daruri care sunt date, care nu sunt folositoare. Sunt daruri care vorbesc doar despre mândria ta și despre ego-ul tău, dar nu-i folosesc celălalt. Împărăteasa din Seba a ales daruri alese, dar și folositoare. Ce a mai primit împărăteasa din Seba? A primit, și îmi place expresia asta și vreau să o citez, Împăratul Solomon a dat împărătesei din Seba tot ce a dorit. Dați seama, să-ți dorească tot ce dorești, tot ce a cerut, și a mai dat și pe deasupra daruri vrednice din împărat ca Solomon. Tot ce vrei, tot ce dorești și deasupra să-ți dea daruri vrednice din împărat ca și Solomon. Ce lucru extraordinar. De ce? Pentru că a plătit prețul cunoașterii unui om înțelept sau unui împărat înțelept. Totdeauna există o răsplată mult mai mare decât gândesc eu sau tu, când alegi să plătești prețul cunoașterii unui om înțelept sau un lucru extraordinar. Cartea Proverbelor este o carte extraordinară. Este o carte în care spune cu tot ce ai, cu aurul și argintul tău, cu toate bogățiile, ce să faci? Ce să cumperi? Cumpără înțelepciunea și priceperea. Pentru că asta e bogăția noastră. Bogăția noastră constă în interiorul nostru. Aici e bogăția. Tot ce ai vinde și acumulează. Ești tânăr, ce-ți dorești? Avioane, mașini și case. Uită-le! Este o vreme când trebuie să-ți iei piatră în gură și să spui vreau să mă îmbogățesc în interior. Cere înțelepciune și pricepere de la Dumnezeu și El ți-o va da cu mâna largă. Ce cere? Ce cere? Împărăteasa din Seba a primit mult mai mult că a plătit un preț. Vreau să vă încurajez din toată inima și vă spun așa. Ionan, despre care am vorbit data trecută, a plătit un preț ca să nu asculte de Dumnezeu. De multe ori, spune profetul, știm bine să ne tocmim căile noastre și câteodată ne dăm chiar și la nelegiuiri, ca să facem ceea ce ne place nouă. Sunt un film Taken și o fată era în stare să facă orice, a făcut orice, ca să ajungă să participe la un concert. Să ducă în Europa, să mintă pe tata, să ascundă, nu contează, trebuie să ducă acolo. Faci orice. În ceea ce privește ascultarea de Dumnezeu, suntem chemați să facem orice ca să ascultăm de El. De ce? Pentru că ascultarea de El va fi răsplătită. Pentru noi. Va fi răsplătită. Împăratul Solomon este cel de care Iisus vorbește și spune aici, în mijlocul vostru, stă unul mai mare decât acest împărat. În ce era el în mod special măreț? Am vorbit, în primul rând era măreț prin descoperirea lui Dumnezeu. Este un împărat care a avut parte de revelație. Cel puțin de 2 ori s-a arătat Dumnezeu. A avut parte de revelație, de descoperire. În ce mai era măreț acest împărat Solomon? Era măreț în ceea ce privește capacitatea lui de a scrie. A scris proverbe, a scris zicători, a scris sfaturi, a scris foarte multe, a învățat poporul. Înțelepciunea, știința și priceperea. De exemplu, a fost îndrăgostit. A scris cartea Cântarea Cântărilor. E extraordinar să vezi cum scrie un om care este îndrăgostit. Când rămâi în pană de idei, ce să mai spui celui care îl iubești? Citește Cântarea Cântărilor. Să vezi ce scrie un om îndrăgostit. Îndrăgostit despre ce este frumos. Cântarea Cântărilor. În perioada când el era îndrăgostit, poate că a văzut-o pe Sunamita, prima lui fată din viața lui, și a zis, sunt îndrăgostit. Prima. Și trebuia să fie ultima. Împăraților îi se spunea să nu ai neveste multe. Să nu ai cai mulți, armată politică. Să nu ai bani mulți, putere economică să te încrezi în ele. Ce să ai o copie a cărții legii, spune în Deuteronom 17, citește în fiecare zi
îndreaptă-ți viața și inima ta va învăța să se teamă de Dumnezeu și să nu se ridice inima deasupra fraților tăi. Ce lucru extraordinar a scris cartea Cântarea Cântărilor. Îndrăgostit, Solomon îndrăgostit. Și trebuia să spună, îmi ajunge, Doamne. Extraordinar. De multe ori m-am inspirat vorbindu-i soției mele din cartea aceasta. Bineînțeles, punând-o potrivit cu personalitatea și cu structura mea. Al tău și numai al tău. Ca să spui ca fotbalist că te dedici unei singure femei toată viața până ce moartea te dezbarte, înseamnă mare lucru. Al tău și numai al tău. Ce frumoasă ești, prea iubit-o și n-ai niciun cusur. Să vezi în cel de lângă tine perfecțiune și orice ar greși, totul este, nu ai niciun cusur. Ce frumoasă ești! Solomon a mai scris Cartea Proverbelor. Uitându-se în viața lui, uitându-se în viața celor din jur, ne-a dat atâtea sfaturi și atâtea înțelepciuni. Spune, ascultați ce spune Dumnezeu. Nu învățați totul din propria experiență. Sunt momente când trebuie să înveți din experiența celor să spui, vreau să repet doar ce au făcut ei bine și să nu greșesc, să nu umblu pe căile neascultării. Citește-o. Citește Cartea Proverbelor. Plăcea așa de mult, cum spunea cineva, au trecut nu știu câți ani, 10-20 de ani, decât în fiecare an citesc psalmi, pe lângă ce mai citesc psalmi, 150 de psalmi, citesc câte 5 psalmi în fiecare zi și un capitol din Cartea Proverbelor și în fiecare lună, din nu știu câți ani de zile, trec prin toate cartea psalmilor, prin toate cărțile psalmilor și în toate capitolele din Proverbe. O dată pe lună. Și am învățat foarte mult. Și Dumnezeu m-a transformat foarte mult. Și m-a ferit de foarte multe lucruri. Și în Cartea Proverbelor întâlnim. Începutul înțelepciunii este teama de Dumnezeu. Teama de Dumnezeu. Începutul înțelepciunii. Teama de Dumnezeu. Contează foarte mult. Să știi cine este Dumnezeu și atitudinea ta să fie o atitudine de teamă. Să-ți dai seama că El e Creatorul și tu ești o creatură. Nu respectul, teama. Noi am înlocuit acum teama cu respectul. Să nu cumva să fii prea dur, să nu cum spun teme-te de Dumnezeu, să fii respect. Dar nici nu mai spunem iubește pe Dumnezeu. Suntem la mijloc. Nici teamă, nici iubire. Cumva, hai să respectăm. Nu! Trebuie să spunem foarte clar. Dacă Dumnezeu spune iubește-L pe Dumnezeu și iubește pe aproapele ca pe tine, însuți, iubește-L. Dacă spune Dumnezeu teme-te de Dumnezeu, teme-te de Dumnezeu. Foarte simplu. Solomon a fost un om înțelept și un om priceput că a cerut înțelepciune și pricepere ca să conducă poporul. O altă carte care a scris-o Solomon a fost Eclesiastul. Cartea, concluzia lui, începutul vieții fără Dumnezeu, spune toate lucrurile sunt deșertăciune. Tot ce se face să soare deșertăciune. Totul. Am experimentat totul. Am sădit și grădini. Am făcut livezi. Am pus apă. Am făcut tot felul de construcții, tot felul de lucruri extraordinare am făcut. Am încercat așa, am încercat așa. Totul deșertăciune. Totul soare deșertăciune. Am avut 1000 de soții, 700 de crăieți și 300 de situari. Totul deșertăciune. Toate sunt, n-am găsit pe niciuna bună. Totul deșertăciune. Cu alte cuvinte spune, tot ce a făcut Dumnezeu sub cer, dacă trăiești fără Dumnezeu, dacă trăiești fără teamă de Dumnezeu, este o deșertăciune. Sfârșitul vieții lui îl vedem, sfârșitul tuturor învățăturilor, spune atât de frumos Solomon. Iată sfârșitul tuturor învățăturilor și vreau să vă citesc. Sfârșitul tuturor învățăturilor. Un om matur, un om la sfârșitul vieții, care poate să-și dea cu părere acum și să spună încolo, fiule, ia învățătură din aceste lucruri. Dacă ai voit să faci multe cărți, să știi că nemai isprăviți și multă învățătură obosește trupul. Să ascultăm dar încheierea tuturor învățăturilor. Teme-te de Dumnezeu și păzește poruncile Lui. Aceasta este datoria oricărui om, un lucru normal. Căci Dumnezeu va aduce orice faptă la judecată și judecata aceasta se face cu privire la tot ce este ascuns, fie bine, fie rău. A trecut prin foarte multe lucruri. A dezgustat de multe și ajunge la sfârșit și spune totuși, sfârșitul învățăturilor, teme-te Dumnezeu și păzește poruncile Lui. Asta e datoria unui om. Dumnezeu va scoate toate la suprafață. Fie bine, fie rău, toate lucrurile ascunse. Deci trăiește în teamă de Dumnezeu. Când ai citit din nou cartea Eclesiastul cu ochii aceștia, să trăiești totul sub soare, cu teamă de Dumnezeu,
Și știi ce o să descoperi? Și ce o descoperim? Totul are gust. N-ai să spui că totul e deșertăciune, ai să spui totul este extraordinar. Extraordinar este totul. De ce? Pentru că voi trăi în creația lui Dumnezeu cu Creatorul, cu Dumnezeul meu. Asta ne cheamă Iisus. În ce a mai fost Solomon înțelept și a fost priceput? Și asta este o mare încurajare pentru noi, să ne uităm la el și să spunem, Doamne, mai mare. Aici este unul mai mare decât Solomon. În ceea ce privește descoperirea, putem spune că Iisus Hristos a fost mai mare. Nu i s-a arătat Dumnezeu doar în două vedeni, în două vise noaptea și să-i spună îmi place și să-mi spună te ascult. Evanghelia pe Ioan, capitolul 1, versetul 18 spune nimeni n-a văzut vreodată pe Dumnezeu. Singurul Fiu care este în sânul Tatălui, acela l-a făcut cunoscut. În ceea ce privește descoperirea, Iisus Hristos a fost mai mare ca Solomon. L-a văzut pe Dumnezeu. A putut să-L facă cunoscut pe Dumnezeu Tatăl. În ceea ce privește descoperirea, nu a fost nevoie de o mărturie a unei împărătese din mează zi să spună despre Iisus. Ci cerul și-a deschis gura și a zis că l-a văzut pe Iisus, acesta este Fiul meu prea iubit, de El să ascultați. Cerul și-a deschis gura și spune, acesta este Fiul meu în care îmi găsesc toată plăcerea. Mărturia Iisus Hristos, Domnul, a fost mai mare decât Solomon în ceea ce privește descoperirea. Dumnezeu, la sfârșitul vremurilor, cum spune în Evrei, capitolul 1, versetul 1, ne-a vorbit prin Fiul, în Fiul. Vrei să-L cunoști pe Dumnezeu în carne și oase? Oprește-te. Citește viața lui Iisus. Citește Evanghelia. Și uite-te cum arată Dumnezeu în carne. Cum arată Dumnezeu în trup. Uite-te la Iisus și îl vei cunoaște pe Dumnezeu. Aici este unul mai mare decât Solomon. Plătește prețul acesta să te duci să te întâlnești cu Iisus Hristos. Toată admirația pentru oameni care sunt implicați în viața socială și au câte un sfârșit de an. Au un concediu și aud că din banii lor plătesc și se duc la o întâlnire cu fratele Beni, la o întâlnire cu fratele Paul Negruț, la o întâlnire cu alți frați, să-și întărească bateriile sau să duc la o conferință sau să duc undeva într-o tabără și să întărească bateriile. Am stat și m-am gândit, au fost vremuri când plăteam să mă pot duce. M-am întors la Domnul pe când jucam fotbal, la Politehnica și a fost un lucru extraordinar. Când auzeam că este vreo evangelizare sau Hristos este predicat, mă urcam în mașină sau în tren și dacă auzeam că e în Vatra Dornii mă duceam. Și mă găseau frații acolo și spuneau, băi, tineri, iar te-ai predat Domnului. Nu puteam să stau. Dragostea atât de mare și de puternic și vreau să fiu sigur că Iisus este al meu și numai al meu. Și ori de cât era un mesaj al mărturisirii, pac, eram în față. Spuneam, băi, toți consum toți bani. Nu mai contează ce bani au fost. Era important că mă întâlneam cu unul mai înțelept ca Solomon, cu unul mai bun și mai milos decât Iona, cu unul mult mai mare decât toată religia din jur. Te întâlneam cu Dumnezeu și aia făcea cel mai mare bine. Dragii mei, care este prețul plătit să te întâlnești cu unul mai mare ca tine? Când îți place și ajungi la concluzia că este cel mai mare bine care se poate face pentru sufletul tău, trebuie să investești, trebuie să te coste ca să te întâlnești cu el. Dacă nu, vei rămâne un om mic. Săptămâna asta m-am întâlnit cu profesoare la Negruții și la Universitate predă engleză și franceză și am rămas uimit de sfaturile dumneaei, biblice, total. Am o fată. Sunt chemată să fac tot ce pot pentru ea. Lucrez și investesc în viața ei. Până la o vreme, când văd că poate să ducă mai departe ceea ce am investit. Fac totul pentru ea. Dar în toți anii aceștia cât a fost mică, am învățat-o să muncească. Am învățat-o că lenea nu e parte din casa noastră. Am învățat-o să pună deoparte pentru a investi în viața ei. Nu este nici profesoară de engleză, nu este nici de franceză, nu este nici de germană. A ales avocatura. Dar a învățat să muncească și să plătească un preț. Doamna profesoară, dar ce faci aici? Vă spun sincer, nu știu să fac nimic.
Nu știu să pun trandafiri, nu știu să pun viță de vie, nu știu să curăț pomii, nu știu nimic. Și mi-a arătat grădina. Și când m-am uitat în jur, era impecabilă. Și ea spunea, recunoștea că ea nu știe să facă nimic. Doamnă profesor, dar știți engleză, știți franceză, atâtea generații au ieșit de la negruții pe urma mâna dumneavoastră, la universitate, oameni care sunt învățați. Da, recunosc ceea ce știu și cu asta lucrul ăsta de apreciat, dar sunt lucruri care nu mi rușine spun că nu știu să fac nimic. Și totuși grădina arată impecabil. Da, dar pentru că iubesc munca și iubesc oamenii, caut oameni pricepuți și le dau posibilitatea să lucreze. Dar nu mă fac, îi plătesc și așa arată o grădina mea. Plătești prețul să cunoști pe cei mai pricepuți, pe cei mai înțelepți, să înveți de la cei mai buni și în mod special de cei mai buni care îl cunosc pe Dumnezeu? Sau crezi, păi m-am întors la Domnul, sunt creștin, nu trebuie să mai plătesc niciun preț. Totul costă. Dacă vrei să investești în viața ta și să crești și nu te mulțumești doar cu bruma de cunoștință spre Dumnezeu, trebuie să te coste. Când încă nu devenisem creștin, nu cunoșteam pe Domnul, auzeam în cartel oameni care duceau cu mașina, făceau zeci de kilometri. Se duceau ba la mormântul Sfântului Cutare, ba se duceau cu mașina să-și sfințească mașina, ba plăteau nu știu ce oameni care să vină în casă să sfințească casa, plăteau un preț. De ce? Pentru că vroiau ca Dumnezeu să binecuvânteze casa lor sau lucrurile lor. Și spuneam, Doamne, acum am învățat cine ești Tu. Am primit iertarea cu Iisus. Mă pot bucura de Tine. Mai plătesc prețul? Sau sunt comod? E distanță prea mare, nu am pe nimeni, nimeni nu mă bagă în seamă, toți sunt răi. Împărăteasa din cineva să vă ridica și vă spune, lăsați poveștile, am plătit un preț mare, uitați-vă spate, am cunoscut împăratul Solomon și mai mult, am văzut slava Domnului. Iisus Hristos este mai mare în ceea ce privește descoperirea lui Iisus. Haideți să ne gândim cum ne investim viața să-L cunoaștem pe Dumnezeu prin Iisus Hristos. Iisus Hristos este mai mare în ceea ce privește mărturia despre El. Nu era nevoie de un împărat să dea mărturii despre Iisus. Au dat profeții, a dat Dumnezeu și Cerul a dat mărturii despre Iisus și a zis, acesta e Fiul meu prea iubit în care îmi găsesc plăcerea. Ascultați de El, imitați pe El, umblați cu El. Iisus Hristos este mai mare decât Solomon în ceea ce privește teama de Dumnezeu. Ascultarea de Dumnezeu și de poruncile Lui. Iisus o făcea din dragoste, din plăcere. Dacă e un lucru care să vi-l doresc, vă doresc din toată inima să aveți înțelepciunea și priceperea lui Solomon peste voi și copiii voștri. Dar știți ce vă mai doresc? Teama de Dumnezeu să o aveți. Să aveți și teamă de Dumnezeu. Solomon a lăsat teama de Dumnezeu la căruță. Faima și valurile slavii i-au luat mințile. A lăsat teama de Dumnezeu. Teama de Dumnezeu însemna în mod special ascultarea de poruncilor. Eu sunt împărat, uite ce realizare am, uitați-vă în jur cine sunt eu, cine nu mă știe pe mine. Și n-am mai ascultat de Dumnezeu. Și n-a ascultat de Dumnezeu și a ajuns unde a ajuns. Ascultarea de Dumnezeu. Iisus a ascultat de Dumnezeu, spune ascultător de Dumnezeu până la moarte și încă moarte de cruce. Pentru mine și pentru tine. A ascultat cineva până la moarte și n-a dat. Nici măcar când era pe cruce. Tată, iartă că nu știu ce fac. Spuneau toți din jur. Toți strigau în urechile lui. Coboară-te, coboară-te, coboară-te. Arată-ne că ești Dumnezeu. Și Iisus a rămas. A rămas pe cruce pentru mine și pentru tine, dar în mod special pentru că se temea de Dumnezeu și a vrut să asculte de porunca Lui. Ai venit să trăiești pe pământul acesta, să-ți dăruiești viața pentru semenii tăi și să învii. A rămas. Solomon mai mic ca Iisus. Nu a rămas în ascultare de Dumnezeu. Nu a rămas. De ce o soție? De ce să nu am 1700 creiese și 300 de țitoare? De ce să nu am 1000? Și la urmă concluzia. Femeia mai amară ca moarte. N-am găsit niciuna. Păi și normal că totul e mai amar și totul de șertăciune. Dacă nu asculți de Dumnezeu. Poți să ai masa plină cu toate. Dacă nu asculți de Dumnezeu, totul îți pare înmormântare. Dar dacă asculți Dumnezeu, și o înmormântare poate să fie un lucru foarte frumos. Domnul a fost mai mare decât Solomon ce privește teama lui Dumnezeu. A ascultat până la moarte de cuvântul Tatălui. Voia ta, spunea în Ghețimani, să facă și nu voia mea. Dar în același timp, Domnul Iisus a fost mai mare decât Solomon și în ceea ce privește iubirea de oameni.
Solomon și-a iubit popor, a construit, l-a păzit, a adus pace. În schimb, despre Solomon se spune așa, în 1 Împărați 18. Solomon, când a îmbătrânit, 11:4, nevestele i-au plecat inima spre alți Dumnezei. Și inima lui nu a fost în totul a Domnului, Dumnezeului său, care fusese inima tatălui său David. Solomon s-a dus după Astatea, după zeița Sidonienilor și alți idoli care i-au urmărit. Mai mult, așa a făcut, versetul 8, pentru toate nevestele lui străine care duceau tămâie și jertfe. În privința aceasta îi spusese să nu meargă. 9. Domnul s-a mâniat pe Solomon pentru că și-a bătuse inima de Domnul Dumnezeul Israel, care se arătase de 2 ori. Nu a avut teamă de Dumnezeu și nu a avut nici iubire de oameni. A avut iubire pentru femei. Târât de iubirea pentru femei. Și ce a făcut? Și-a rupt în 2 împărăția. Și Dumnezeu a spus, nu în timpul vieții tale, ci din cauza lui David. După ce tu nu vei mai fi, împărăția se va rupe. Iisus Hristos n-a fost târât. A fost târât de iubire pentru mine și pentru tine, pentru păcătoși. Dar n-a făcut ce am vrut noi. A făcut ce a vrut Tatăl și a dăruit viața pentru noi. Iisus Hristos, târât de iubire, a murit pentru noi ca să ne aibă o veșnicie lângă El. Extraordinar. Mult mai mare decât Solomon. Să mergi să plătești prețul ăsta. Mai mare în descoperiri, mai mare în teamă, mai mare în iubirii de Dumnezeu, mai mare în iubirii de oameni. Haideți să plătim prețul, să-L cunoaștem pe Dumnezeu în persoana lui Iisus Hristos. Dragul meu, ești chemat să fii un biruitor. Biruitori cu Iisus Hristos din familie și până la marginea pământului. Iisus Hristos a biruit, s-a biruit pe sine, a biruit moartea, a biruit toate pofturile și plăceri din lumea asta, a biruit chiar tot ceea ce crezi și ceea ce tu nu crezi. Dar este un biruitor. Toți cei care cred în El se aseamnă cu El, devin biruitori prin credință. Dumnezeu ne îndeamnă astăzi, haideți împreună, dacă suntem obosiți, dacă nu mai putem, dacă suntem supărați, suntem triști, dacă suntem căzuți, să spunem, Doamne, ajută-ne ca să plătim prețul care se merită pentru cunoașterea Ta. Gândește-te la viața ta. Ce poți face ca să poți să spui, vreau să fiu mai aproape de Dumnezeu? La ce ar trebui să renunți? Și în ce ar trebui să investești? Ca să fii mai aproape de Dumnezeu. Dacă o împărăteasă a primit atât de mult, oare cât vom primi noi care dorim să-L cunoaștem pe Dumnezeu și plătim prețul cunoașterii de Dumnezeu? Doamne, Dumnezeu ne cheamă să ascultăm de El. Matei 7 ne spune atât de frumos. Nu oricine îmi spune, Doamne, Doamne, va intra în împărăția lui Dumnezeu, ci Cel ce face voia Tatălui din cer. Hai să ne dedicăm Domnului, nu numai să cunoaștem voia, ci să o împlinim. Să ne facem casa pe stângă, cum spune Hristos. Hai să împlinim ceea ce știm, nu ceea ce nu știm, ci ceea ce știm. Hai să ne rugăm Domnului ca să păzim cuvântul Său. Nu numai să avem înțelepciune și pricepere pentru alții, să le spunem cum să-și aranjeze viața, ci înțelepciune și pricepere pentru noi. Pentru că având înțelepciune și pricepere pentru noi, să spunem, Doamne, vreau ca înțelepciunea și priceperea aceasta să meargă mână în mână cu teama de Tine. Cu teama de Tine. Hai să ne rugăm Domnului ca să înțelegem ce spune, ferice, spune Hristos, de Cel ce știe voia Tatălui și o face și o împlinește. Tu și cu mine suntem chemați să fim numiți niște fericiți. Să stăm lângă Iisus, să ascultăm de Iisus și cei din duș să spună ferice de voi, că stați lângă cel mai înțelept. Biblia numește pe Iisus Hristos al lui Dumnezeu, care este singurul înțelept, să fie toată slava și gloria. Singurul înțelept. Ești chemat să fii un fericit, nu un nefericit, dar fericirea depinde de tine. Dacă vrei să plătești prețul, să stai lângă Iisus și să umbli cu Iisus, să asculți de Iisus. Dragul meu, ești chemat să faci parte din familia Lui. Un neam viclean și prea curvar a beneficiat de prezența Domnului, s-a curățit, s-a împodobit, s-a numit creștin și a spus numele, dar în același timp nu-L primește pe Hristos în viață.
Și atunci Hristos spune, nu vă jucați cu numele lui Dumnezeu. Exact ca un om. Vine Duhul lui Dumnezeu, te eliberează, te împodobește, casa e curată și nu pui nimic în loc. Și pentru că nu pui nimic în loc, spui că totul va fi ca înainte. Hristos spune, atenție, starea omului acelora se va deveni de 7 ori mai rea. Nu te juca. Neamul viclean și păcătos, după ce îi se descoperă păcatul, nu mai face nimic. Cine cheamă Dumnezeu? Dacă ne vedem că suntem greșiți, să ne mărturisim păcatul, să-L chemăm pe Hristos cu Duhul Său să locuiască și să domnească în viața noastră. Mama ta și frații tăi sunt acolo. Uite-i privilegiații. Știți ce a spus cel mai înțelept decât Solomon? Tu și cu mine putem face parte din familia Lui. Oricine face voia Tatălui care este în ceruri este parte din familia Lui. Tată, mamă, soră și frate. Ce lucru extraordinar! Nu sunt chemat să fiu mai înțelept decât Solomon și mai priceput decât Solomon, dar sunt chemat să fac parte din familia celui mai înțelept decât Solomon. Sunt chemat să fac parte din familia lui Dumnezeu, din familia Domnului Iisus. Tu și cu mine putem face lucrul acesta. Iisus Hristos a făcut totul pentru tine și pentru mine și a dăruit viața ca prin credința în El să fii și tu un înfiat. Ce bucurie pentru băieții la pod. Nu mai suntem orfani, spuneau unii. De ce? Dumnezeu este Tatăl nostru. Ce lucru extraordinar! Poți să ai părinți și în același timp să fii considerat un orfan. De ce? Pentru că nu crezi în Dumnezeu. Nu faci parte din familia asta mare și frumoasă. Și Domnul aici spune, tu ești chemat să faci parte din familia lui Dumnezeu. Tu ești chemat să-i spui lui Iisus să fii tată, frate sau mamă, dacă faci voia Lui. Dumnezeu să ne ajute la lucrul ăsta. Să asta să fie ținta noastră, gândul cel mai mare. Doamne, mulțumim pentru onoarea care ne-ai dat-o de a fi chemați să facem parte din familia Ta. Doamne, mulțumim din toată inima pentru că Tu ne dai prin cuvântul Tău și înțelepciune, ne dai și pricepere ca să facem voia Ta. Dar în același timp îți mulțumesc, Doamne, că ne dai și puterea de a împlini și a fi fericiți, de a face voia Ta. Domnul să vă asculte rugăciunile, Domnul să vă întărească și nu uitați că trăiți în prezența unuia care este mai înțelept și mai priceput decât Solomon. În prezența Domnului și Dumnezeului vostru. Amin.